N-am net. Bună ziua, ați venit la un nou episod din Minecraft. Și vețișorii nu ne zic parola. Verzisorii nu ne zic parola la noi niciodată. Știi unde-i netul? Știu. Ce faceți? Ne jucăm. Ai cui să Adila și ea în drum? Să-și dea într-o Nu, casă? mea e. What? Ce asta aici? O casă. Ce faci, Maria? Am găsit o casă. Da, el vrea pe normal. Ai, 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 e. Petrecere. Ai, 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 e. Eu mai bine mă dau pe tiroleană decât să stau la piscină. La tiroleană e mai amuzant. Da? Pupă pe Răzvan. Bă, găsesc o oaie. Da. Și nu îți dau. Chiar dacă vrei. Împachetează și pune în dulapă. Și nimeni nu o să ia din dulapă. Mario, mă super. Unde ți-e telefonul? Unde ți-e telefonul? Ai vorbit cu taică? Nu. De ce nu? Aseară ai vorbit? Așa la care de ce? Mai este ordine acolo? A, că nu v-ați spălat. Ce faci? Mă Mă joc. pe WhatsApp. Mă joc și filmez. N-am ce ce Joacă de Shadow Fights ăla, care nu-mi place. Nu-mi place la nimănui Shadow Fights. Ba da, și tu l-ai. L-am avut, poate vrei să zici. Da, l-a avut. L-am avut. Bă, dar n-am văzut asta. Eu mereu tot dădeam Nu-l mai skip am. la asta. Eu nu-l mai am acum. L-am avut, poate vrei să zici. Încă ți se încarcă Shadow Fight. Poți să mă joc și la tine. Doar nu te vrei să te duci la mine cu tabletul. Nu, am și eu telefon. Vrei că l-ai dezinstalat. Ce? Da, l-am dezinstalat. Acum mă joc Minecraft. Că atâta mai am. Și Mobizenul. Da, e de filmare și o filmez acum. Scrie Shadow Fight.
Bătaie lungă. Bă, ăla n-arată ca shader. Ba da. Shadow. Nu. Te uita la Ninja Turtles, da? Da. Dar îmi place tipul ăla cu sabia lungă. 2. Cu sânge, ăla sânge. Poți să mă joc eu pe tabletă? Hai, să fac cara. Dacă chiar ai desinstalat Shadowfight, Da. dai tare, bă. Nu-mi pasă mie că e tare sau nu e. Nu-mi Ce că pasă. l-am eu? Am spărat cu... Ce-ai dat Rage Quit? Nu, am Minecraft-ul și Combizenul. Și dacă tu n-ai Minecraft, mă joc singur, că vreau să mă joc singur. Și cum, dacă intri pe Minecraft-ul meu, dau afară pe oricine de pe server, în afară de Mario și de Andrei, dacă are Minecraft. Pe bune mă dai afară dacă intru pe server. Am zis în afară de voi. Și de ce server e? Pe serverul Mihor, care îmi place. Și chiar tare. Tu ai date mobilele activate? Nu, că Minecraft-ul Pocket Edition merge și fără net. Da, știu, dar nu vrei să ne întâlnim. Ba da. Păi activează. Păi ai Minecraft. Da. Stai că-l activez acum. Comenzi. Stai unde era. Date mobile, gata. Am datele. Cum faci? Vrei să-ți dau hotspot? Vrei să-ți dau hotspot? Intri pe mapa mea. Eu nu țep. Eu am datele aprinse. Stai să mi le punem și eu. Eu le-am aprinse. Poate vii pe mapa mea. Nu vrei să vii pe data mea? Pe mapa mea. Mapa mea, vrei să arăt cum arată de afară. Dar încă n-am terminat-o. Eu am terminat-o. Nu, uite și tu cum arată, frate. Nu, bă, eu zic de asta mișto, bă. Da, dar vrei să intri și pe mea? Asta e mult mai mișto, te rog, frate, lasă. M-am chinuit 5 ore la ea, te rog, Stai, bă. imediat stai să fac aici cu dărtul care am vrut eu să fac. Așa, deci, cum creezi mapă? Păi dai la generat, dai la creat Mihor sau nu știu cum, după aceea dai generate random și după aceea creezi o mapă. Păi da, și cum creezi online? Păi online așa, creezi o mapă și după aceea, dacă ai net la fel ca ăla, poți să intri pe mapa lui. Deci să vezi, ia vezi, mi-apare mapa mea. Se apare mapa mea. Bine. Dar trebuie să batem ceva. Generate random. Da. Bă, mai trebuie o bucată de dărt. Nu o să poți că Așa. Bă, ce dracu. Stai să scriu un nume. Bă, dar trebuie să-mi dai hotspot. Vrei să-ți dau eu hotspot? Sau îmi dai tu? Îmi dai tu. Felionix. Stai, unde era, mă? Activ. Aici se termină episodul de azi, pa.